Alo, da? Alo, bună ziua! Bună ziua! Stăncuța mă numesc. V-am sunat, mă numesc Stăncuța, Stăncuța din satul Străulești sunt. Da? V-am sunat să vă spun un banc și să-mi spuneți domnului dacă am talent. Că am vorbit cu domnul Dan Diaconescu și mi-a spus că mă primește dacă am bancuri talentoase. Aveți un minut să mă ascultați și pe mine? Da, spuneți. Așa, haideți să vă spun. Primul banc. Care este diferența dintre un nebun și un zmintit? Știți? Nu știu. Cel nebun începe cu N, cel zmintit cu S. V-a plăcut? Haideți, stați puțin să vă mai spun unul. Care este diferența dintre o sticlă de bere și o soacră, știți? Nu? Amândouă sunt bune reci și amândouă fac spume la gură. Wow, bestial. Stați, domnule, puțin. Da, ați înțeles? Păi normal, dacă am fi bestial, înseamnă că am și înțeles. Stați puțin. Ce se întâmplă cu contraband când proprietarul îi face plinul? Nu știu. Îți dublează valoarea. Eu n-am înțeles-o, dar mă rog, hai să vă mai spun una. Păi își dublează valoarea, adică și e atât de ieftin, e ca că e cât benzină. Da, aveți dreptate, da. Stați puțin și mai am una, să vă zic. Străulești. Ce-ați spus? Unde e satul Străulești? Pe lângă București. Aha. Stați puțin, vă mai zic unul și gata, v-am lăsat. Asta este ardeleancă. Da, păi, da, sunt. Stați puțin, una mai am și atâta. Când atinge trabantul viteza maximă, știți? La vale. Nu, în cădere liberă, în cazul în care nu pendulează ca o frunză. Bună asta, nu? Dar stați să vă mai zic unul să-mi spuneți dacă ați înțeles și atâta. Care este diferența între un teolog și un geolog? De la cer la pământ. De la cer la pământ. Dumneavoastră, Bună. dumneavoastră ați înțeles? Da. Eu nu. Mă rog. Auziți, dar ce e un teolog? E un teolog? Da. Un om care studiază teologia, bineînțeles. Bine. Dar știți ce e un geolog? Un om care studiază asta, pietre, pământuri, lucruri de genul. Bine. Mulțumesc foarte mult pentru opinia dumneavoastră și în concluzie merit să mă duc la OTV la domnul Diaconescu sau? Doamnă, aveți toate șanse. Dar când e concursul ăsta? Păi, o zis domnul Diaconescu, stați puțin, suntem în întâi, o zis domnul Diaconescu că pe 5 aprilie o să fie înregistrarea la studio la el, la dânsul, la OTV și pe la 6 mi se pare că o zis și o zis că primește multă lume, dar să știe bancuri. Păi mă duc și eu, gata. Păi, unde are studioul ăsta? Nu știu încă, o zis nepoțelul meu Ionel că intră pe internet și se uită, dar eu decât am văzut aseară la domnul Diaconescu. Stați puțin, vă rog frumos, că... Vorbește, dragă, frumos. Caut acum în studioul. Vorbește, dragă, mai încet. Să-mi dea și mie adresa. Stați puțin, imediat. Uitați că mi-a luat calculator, am internet, stați puțin, OTV, România. Stați puțin, imediat, OTV. Ce e România ăsta? România, domnule, țară, România. Ziceți așa, România, nu România. Da, mai... Stați puțin, adresă nu. Imediat, stați puțin, este cazul Ilode. Ioi. România, stați puțin, s-a blocat. Al naibii de cal. Ce ai făcut, mă, Ioneli? Ți-am zis să nu mai descarci manele, mă. M-auziți, domnule? Păi asta fac, vă aud. OTV adresă. Așa, uite, nou sediu Bulevardul Preciziei. Nu. Adresa OTV Bulevardul Magheru 2830. Ăsta e, domnule, ăsta. OTV acolo, la Piața Romană. La Piața Romană, da. Deci, vine și dumneavoastră? Păi da, la ce ore? Deci, la ora 5, deci pe 5 aprilie la ora 18, la studio în față, da? Hai că ne vedem acum. Și-a zis domnul Diaconescu că să aducem ceva, niște atenții pentru secretară, nu știu ce. Lipton a zis că bea secretara, că altfel nu ne primește. Eu îi aduc Ice-T, nu Lipton. Ice-T, bine, domnule, bine, bună ziua. Sănătate. Haideți că ne vedem. Sănătate și dumneavoastră, mulțumesc. Mai bine.